Bună ziua și bine v-am găsit! Sunt Oana Doroșenko și astăzi vă invit să urmăriți un interviu cu un om a cărui viață s-a schimbat din data de 24 februarie. În studioul nostru este prezent Vitali. Bine te-am găsit, Vitali! Bună ziua! Aș vrea pentru început să ne povestești despre viața ta. Care este povestea ta? Practic, viața, dacă îmi dau o vorbă să zic așa, sunt născut din Ucraina, sunt de etnie română, sunt din, cum zic, Maramureșul istoric, de acolo de origine, care practic de ce îs român. Și viața mea s-a întâmplat așa că după ce am gătat școala, am luat o decizie și o hotărâre să mă duc să fac facultatea în Odessa, în Ucraina. E un oraș extraordinar de frumos, unde și în ziua de astăzi am mulți prieteni, colegi, amici, deci practic oameni foarte importanti și dragi pentru sufletul meu cu care comunic zilnic și vestea cărui, dacă tot e bine, e o bucurie pentru mine. Am făcut acolo licența de istorie și după un pas, când a fost spre terminare de facultate de istorie, m-a apărut o variantă să vin aici la Cluj-Napoca să fac masteratul de istorie, care a fost un pas foarte neașteptat, dar în același moment impresionat, deci o dorință să fac un pas nou și de-aia consider că practic am mamă și tată, mă refer și Ucraina și România, pentru că licența, copilăria, studenția, primele pași am făcut în Ucraina, după masteratul o viață mai matură, mai serioasă, am făcut aici în Cluj-Napoca. Și acum cu ce te ocupi? Momentan, sincer, viața mea e ca un uragan, în sensul că m-am ocupat cu... Deci, care a fost situația? Că m-a prins pe mine războiul chiar aici în Cluj. În momentul când m-am ocupat cu lucrarea de disertație, mergând în arhive, m-am ocupat și chestii medicale, recuperare, mod normal ca orice om care are probleme tocmai. Și pe odată am observat că războiul practic m-a prins aici, deci asta a fost un șoc grav chiar. Deci mereu unele chestii foarte greu de exprimate, pentru că nu pot să exprim ce situație emoțională am avut atunci, chiar în prima zi. Momentan, a zice așa că mă ocup cu voluntariat, traduc, încerc să ajut oamenii cu cazare, cu muncă, pentru că tocmai ce îmi place la mulți refugiați care până la urmă s-au hotărât să stau aici în Cluj, au dorința de a învăța limba română, a învăța limba engleză, să ajută și copiii și, mă rog, și din zi în zi este un progres în toate domeniile, între care grădinița, școlile, etc., să zicem așa. Deci, practic, nu e ceva cu ce mă ocup momentan stabil, pentru că și situația e cam nestabilă să mă ocup cu ceva concretic, din păcate. În data de 24 februarie, atunci când armata rusă a invadat Ucraina, ce ai simțit în momentul acela? Sincer, șoc. Din start, de dimineață, fără să încep ziua de cafea, cum mereu să începe la oameni un șoc. Pornind televizorul de prietenul meu la care atunci am stat, efectiv am văzut că se bombardează orașele, Kievul, Harkovul, Nicolaevul, deci mai multe orașe care chiar merită să fie orașe eroi, din diferite orașe, din diferite limbi, unde vorbea și în ucraineană și în rusă, pentru că practic nu a fost modul ăsta că să zică că din cauza limbii aici, dacă ne vorbim pe domeniul ăsta, oamenii au dormit ca în orice țară liberă, liniștită și fără ceva probleme, fără ceva așteptări. Gen, practic, am simțit, cred că, pe de o parte, un șoc, dar nu din cauza că, eu sunt în Ucraina și m-au atacat. Am simțit mereu faptul că mi-a lovit casa, de unde devin. Mi-a lovit moral oamenii care sunt dragi. Efectiv, direct în Instagram, mesajele prin Messenger au fost pline de întrebări: Vitali, ești bine? Cum ești? De la prieteni de aici, din România și efectiv de la prietenii din Ucraina, prin care nu toți știau că sunt aici la studii, pentru că, hai să spun așa, că unii prieteni diferiți vorbești, unii știau că sunt Cluj, unii nu știau. Depinde mult tocmai relațiile amice, unii ești mai apropiat, cu alții nu prea, salut, ceau, ceva de genul, deci efectiv să spun așa, nu am avut nici chef să fac nimic în prima zi de război, trebuia să mă duc la arhive să continu treaba, am venit în arhivă după 2 ore, cum sincer am încercat să-mi revin, să trec prin faptul ăsta, dar nu puteam să mă gândesc la nimic. Am mers să-mi fac lucrarea, dar stăteam, vegeam doar pagina albă, deci nu mă sta nimic în cap în afară de gândurile, oare cum sunt ei acolo. Deci asta m-a avut un mega șoc, frică, stres, am fost speriat emoțional, fiindcă, mă rog, eu
E un spectru de emoții care e greu de explicat, sincer. Familia ta, prietenii tăi de acolo sau familia ta e acolo, unde e? Familia mea, cu noroc bun că lucrează aici de mulți ani în România și sunt stabiliți în Maramureș. Gen, eu de ei sunt sigur și liniștit, dar prietenii mei foarte dragi, prietenii mei care mult ce înseamnă pentru mine, din păcate, sunt din diferite orașe în Ucraina și dau de mână ajutor acolo, ci ca voluntari, ci ca apărare teritorială, un fel de, nu armată, ci un fel de apărare de district, un fel de teroborona, cum să zicem în ucraineană. Și unii chiar, din păcate, sunt pe front, cu care păstrez legătura și e mai mult mereu, cred, ce-mi zic ei mie, prin mesaje, prin semnale și prin persoanele care treceau și prin mine când am fost o perioadă aici, când s-a început războiul, spun așa, efectiv după 2-3 zile am mers în Sighetul Mamației să fiu voluntar vreo săptămână acolo împreună cu maltez. Și acum mai vorbit cu prietenii tăi, este o lună. Da, astăzi chiar e o lună efectiv. Deci... Și cum sunt acum? Au fost care au venit în România, te-ai întâlnit cu ei? Nu. Am înțeles. Deci efectiv numai, dacă să zicem așa, soția lui un prieten de-a meu e aici pentru că m-a rugat el prin încredere că vorbește în limba română și poți să dai o mână de ajutor. Urmează mai o prietenă să vină. Deci practic viața mea de un băiat simplu, tânăr, care vrea să se distreze, să-și facă viața, să călătorească, s-a schimbat efectiv ca mânușa infinitului, cum făcea Thanos în Avengers. Scuzați de comparare de aia neliterală, dar chiar așa mi s-a schimbat lumea după o pușcătură de dege de aia. Cum ai început să ajuți refugiații? Din start. Deci am zis că o să fac tot ce pot, fiind aici. Primele 5 zile tot aveam efectul ăsta, de ce nu sunt acolo? Oare să mă întorc acasă, oare să nu mă întorc acasă? Observam că mă pun în pericol, observam că pot să mă duc la risc. Nu se știe că o să mă întorc înapoi în România sau nu. Până la urmă, primele 4-5 zile, zic, a fost o stare de luptă interioară, morală între mine când mă puneam la somn. Discutam și cu prietenii de acolo care, să zicem, m-au spus faptul este că stai aici, e nevoie de tine. Cum este vorba, este un front unde tu poți să fii cu automatul în mână și să ai capul rece. Dar e nevoie și de un fel de front moral care e bun pentru ajutor și sprijin pentru unele femei, pentru unii copii care chiar au nevoie de traducător, au nevoie de ajutor, au nevoie de efectiv o brățișare morală, pentru că spun sincer, de săptămâna cât am fost la Sighetul Mărmației la vamă, deci atâtea femei, copii, lacrimi, emoții, disperări, eu n-am văzut de 26 de ani de viața mea. Deci am făcut treaba mea de voluntar fiind prin suflet. Am observat că dorm puțin, am observat că voluntarul e un fel de soldat care, din păcate, în paranteză zice mereu, e nu prea mulțumit pentru că îți face munca lui gratis, îți face munca lui din suflet, dar a fi voluntar asta ca să ai și un frigider plin de ori mulțumiri, ori jurături. Din păcate, oamenii mereu cu părere de rău nu prea apreciază și trebuie să zic chestia asta, că voluntarii merită să fie prețuiți, pentru că ei acum sunt un fel de front care stau la vamă, care ajută cu ce pot, dorm puțin, îți destruc și sănătatea, și somnul, și viața lor personală, pentru că oamenii vin plec, dar voluntarii stau. Și noi păstrăm paza în diferite zone. Deci eu, sincer, și ca voluntar și ca vocea lor, vreau să zic una, că toți dintre ei sunt extraordinari și sunt mândru cu fiecare voluntar, de la mic până la mare, de la care vorbitor de limbă, de la persoană simplă cu ce poate, pentru că suntem foarte uniți și sunt mândri de fiecare dintre voluntari din România, din Polonia, din Cehia, din diferite orașe din Uniunea Europeană, chiar care și din Republica Moldova în general, care au dat o mână de ajutor extraordinară, care jos pălăria lor, că nici nu știu cum să le mulțumesc efectiv. Te-ai întâlnit cu ceilalți voluntari din celelalte țări? Comunicam. Efectiv, păstrez comunicare în general din Siret, din București, din Chișinău. Din Polonia am legătură două amice, care una din Cracov, alta din Varșova.
Deci prin Italia, efectiv, am făcut cunoștință chiar aici, a seguit un mamații cu voluntari din Olanda, din Anglia și îmi place că chiar vrem să ne ajutăm unul pe altul cu ce cum se poate și mereu pare că atâta ajutor că nici nu știi unde să pui pe listă, că pe de-o treabă foarte haotică situația, că vreau mult să ajute, dar e un pic de dezordine, că tot să zice unul la altul, transmis mână de mână, dar în același moment că nu este nici asta, stai un pic că am ajutat sau hai că dă încolo. Deci asta un pic trebuie chiar ordinat și ce mai are legătură nu ci doar ONG-urile. Pardon, ce îmi scuza situația asta că eu mai mult zice că efectiv, din păcate, este așa ocazie, că mult se bagă și pare situația asta pe un backstage ca un fel de vulturi. În sensul că vrea să ajutăm, dar la ce să sară toți? Să ocupă unii cu unii, alții cu alții. Să fie un pic de ordine, pentru că oamenii și așa vin șocați, speriați, dezamăgiți. Unele cadre chiar nu mi iasă din cap. Cum să încerc, cum să vreau să-mi iese, dar nu pot. Am un fel de flashback deja, sincer. Deci mă țin cum pot, dar mă pun perna pe cap seara și în loc să adorm, stau mă gândesc. În afară de voluntari, avem organizații în România, ONG-uri care ajută. Ne poți spune ceva despre acestea? La cine pot apela? Chiar și în Cluj-Napoca, dar și în restul țării. Gen, în Cluj-Napoca eu am observat că aici este un pic și de lucrat, fiindcă da, sunt ONG-uri, dar sunt aruncate în diferite părți de oraș. Deja unii, să spun așa o situație care chiar trebuie zisă la radio, că am reușit de luni să facem și să dăm drumul la grădiniță pentru copii de la 3 până la 6 anișori, chiar efectiv unde să predă și să ocupă limba ucraineană și rusă pentru copii. Merge vorba despre Elf Hub, care e pe strada Artelor 36, unde chiar dau o mână de ajutor extraordinar de mare, unde chiar văd că copiii se simt foarte drăguți, bun primiți și asta noi am făcut mai mult prin sprijinul dorinței noastre, gen efectiv prin oamenii care se ocupă cu asta. Noi aici mult vorba, nu că ceva ONG n-o data aia, dar singur am făcut. Și ce am observat, sincer, este situația și chiar birocratică. Dacă vrei să facem ceva ONG, trebuie să faci niște căli de numai. Îmi place foarte mult că tocmai, măcar că sunt aici ONG-uri, sunt unele locuri unde, de exemplu, și la Piața 1 Mai, cum am văzut că se dă acolo anumite ajutor umanitare sau chiar aici, tot în zona Mănășturului, scuzați acum, nu pot știu geolocația sincer, dar chiar este postare pe Facebook, gen ce îmi place într-adevăr că Clujul chiar încearcă să fie unit, să dai mâncare la oameni. În unele locuri, de exemplu, treci un deschis pe geam frumos, că poftim, servim gratuit. Unele locuri deja își oferă locuri de muncă, preferabil, normal că să știi limba română, dar cu siguranță că nu prea știu, dar știu engleza. Sau faptul că curse de limbă română, deja de ultimele zile zeci de întrebări am primit, oare să poate undeva să facem oare de română, măcar la nivel începător, sau să găsim studii, gen sincer, eu am colaborat cu maltezi în Sighetul Mamației și sunt înregistrat la ei ca voluntar. Am comunicat cu ei și ei sunt mâna mea de ajutor și în ziua de astăzi dacă e nevoie. Dar practic pe aceea parte înțeleg că aici nu merge vorba de ONG concretică, aici merge vorba de umanitate și de ajutor în fiecare ONG cu ce, cum poți. Pentru că toți trebuie să dau o mână de ajutor, dar unii poate au nevoie de traducător, alții poate au nevoie de mai multe chestii umanitare, unii poate au nevoie de ceva chiar efectiv, nu doar chestii de mare vorba de mâncare, de chestii umanitare, ci de exemplu de aducere la rând, haideți să zicem, pentru că mai mult tocmai au venit femei cu copii și mare vorba nu ci doar de copii, ci mare vorba că și fetele poate, scuzați, au nevoie să se aducă un pic la rând sau în fine, ideea este că aici chiar dacă și multe ONG-uri este o mică, să zicem în paranteze, dezordine care trebuie organizată, să fie un fel de listă mai detaliată, unde, de exemplu, este o numită chat-uri prin Telegram, unde deja vorbesc anume în ucraineană și în rusă, refugiații din Ucraina care se împățesc cu informație și a fi mai concret, de exemplu, că ONG-ul
permite aia, ONG-ul 2 permite aia. Oamenii nici nu prea știu, din păcate, ce ONG-ul chiar care ajută. Sau locale unde chiar, de exemplu, puteți să vin să mâncați, dar aveți 20% reducere. Sau vă permite în locul de muncă. Deci, sincer, sunt ONG-uri, dar mereu îmi pare că 2-3 persoane trebuie să bată calea să caute unde, ce și cum pentru informația adevărată. Pentru că, cu părere de rău, sunt foarte multe fake-uri care chiar oamenii le pastrează, cred, și după să fac foarte multe neînțelegeri. Da. Și doar așa le pot găsi? Adică doar că merg cu pas la pas și urmăresc unde se oferă, unde se... Ca un exemplu, în ultimele zile ce făceam, umblam, cătam joburi pentru oameni. Eu singur personal, adică m-a ajutat și unii prieteni care chiar, adică m-a ajutat foarte mult și apreciez foarte mult ajutorul cei care chiar dau mână de ajutor, în sensul să am propun o variante de muncă, una alta, fac o listă de la ce nivel de limbă sau mă refer la faptul că câte ore, ce permite munca, pentru că din păcate au fost și cazuri care din Ucraina aici au căutat de lucru și au avut probleme. Ori munca la negru, ori nu a fost plătit, ori a fost folosit un fel ca un, scuzați de vorbă, ca un sclav. Da. Înțeleg că situația asta cam există în România și nu între cetățenii ucrainieni, ci în general este așa o problemă, pentru că nu vreau să zic că efectiv doar săracii ăștia din Ucraina că refugiați cu situații de război, aici e problemă, din păcate, națională, care mere vorba și de cetățeni români și chiar care merită nu doar public ridicată, ci în fel rezolvată, din punctul meu de vedere, pentru că să fie un pic altfel schimbată situația asta birocratică, în sensul că să fie tot detaliat, de la A până la Z, să fie curat, adevărat și pus normal la treabă, pentru că, de exemplu, acum suntem și în căutare, să zicem, să rezolvăm și cu situația cu asigurare medicală, care foarte mult se întreabă și foarte puține răspunsuri. Scriu una, pe adevărat de alta. La fel cu avocatul sau cu juriști, pentru că normal că asta costă scump și nu foarte... Deci, ideea este felul următor, poate sunt 2-3 juriști, poate și 4, dar 4 juriști contra 200 de oameni în oraș și cam greu. Tu mă gândesc că ai povestit cu refugiații ucraineni, cum s-au simțit ei, cum se simt deja de o lună aici, în România. Tocmai tot cum șocați. Deci eu nu sunt psiholog după profesie, dar văd și cunosc starea umană, deci știu mentalitatea ucraineană de la până la Z. Și pe de o parte sunt mândru că se țin foarte bine, deci încerc să zâmbesc, să continui viața, dar dorul de casă îi rumpe în lontru de numai, deci nu știu ce să-i faci, nu știu cu ce să-i ajuți, pentru că degeaba îi duci la psihologi sau întâlnești sau discuți dacă ceea ce are omul lontru, dorul de casă, tragerea înapoi de unde devii, dar când te gândești că ori avea unde să te întorci, pe de o parte te gândești, dar cum continui viața mai încolo, deci asta e o problemă, că mamicile chiar văd că unele să încerc să ție-o bine, altele să gândesc, să meargă după, unele chiar am văzut că din țările de vest vreau să se întoarcă înapoi, pentru că unii zic că, să zicem așa, Germania sau Austria sunt mai reci, n-am nimic în contra lor nici în orice caz, adică apreciez ajutorul care fiecare face cum pot. Dar știți cum este oaba, unii au noroc, unii nu prea au noroc. Deci, din păcate, nu pot să fie ajutat 100% toți care au venit în țară. De exemplu, Polonia, mimnilă de ea săracă, are peste 1.700.000 de refugiați. România, din cât știu ultima statistică, ori făcând naveta tranzit, ori rămânea în țară, în general au primit peste 400.000 de refugiați, dar nu e o statistică, să spun sincer, concretă, nu pot să zic un sus, efectiv a fost postată așa și aici nu are vorba care au rămas în România, care nu. Bucureștiul tot e o situație, din cât știu ce am aflat de acolo, e foarte greu acum a găsi o cazare, deci efectiv, cum fiindcă e capitală, dar orașul crăpă, în sensul de posibilitatea că nu este unde a caza, de posibilitatea că cauți de muncă, dar nu peste tot iau, pentru că, mă rog, e situație diferită. Dar în rest, ce-mi place mie e faptul că să unesc, încerc, fac și nu stau strict pe ideea asta că noi nu vrem să învățăm limba, nu vrem să ne acomodăm, deci unii chiar vreau să se acomodeze, fiind din păcate că sunt unii refugiați care m-au zis nu m-a rămas nimic, casa distrusă, tot s-a distrus, nu e unde să întoarce. Da. Deci pentru din cauza dezamăgirii maximă care
nu știu ce să fie mai în viitor. Deci, efectiv, trăiesc din zi în zi, nu cu planuri cu jumătate de an înainte. Exact. Spune-mi, te rog frumos, pentru că ne aflăm pe final de interviu, care este planul tău pentru următoarea perioadă? Cum îi ajuți în continuare? La ce te-ai gândit pentru viitor? Sincer, într-o zi bună vrei să întorc pe ea acasă cu bine. Cei care dor de casă să află vestea că s-a terminat războiul și să întorc acasă. Asta vreau să aud în final. Pentru că eu chiar aici poate ăsta rămân în România, ce chiar îmi doresc, că m-am stabilit deja aici și îmi place foarte mult, fiind de etnie română, dar pe unii așteaptă acasă. Părinții, prietenii, colegii, și eu vreau să văd pe ei zâmbind că ei se întorc cu bine acasă. Să reconstruiască Ucraina nouă care să fie încă mai tare decât este. Și atunci o să fiu și eu fericit, când îi văd fericiți pe ei. Am înțeles. Îți mulțumim frumos pentru prezența ta în emisiunea de astăzi. Asemenea. Dragilor, din păcate, discuția noastră se încheie aici. Nu uitați că ne puteți urmări pe pagina de Facebook și pe site-ul Napoca Live. Eu am fost Oana Doroșenko și vă doresc o zi frumoasă în continuare.